Hey guys, dacă tot vine weekendul, am zis să merg un pic până la aeroport, la Stansted, să văd cum zboară avioanele, decolări, aterizări. Ia uitați, avem unul pe aici pe pistă. A decolat! Spania, Italia, vacanță! Vedeți, acolo este turnul de control. Și eu sunt în exteriorul gardului. Și pe aici e o stradă care merge pe lângă pista de aeroport. Turbulențe, ceva, nimic, ce piloți, super. Ia uitați cum au aterizat, vedeți? Zice lumea că la Ryanair ajung și aterizează nu știu cum. Uitați ce frumos a aterizat. Avem pe băieții ăștia că nu ori veni după mine, mă gândesc. Nu, cred că se uită la perimetru să vadă ce se mai întâmplă pe aici. Termometrul ne-ar spune că ar fi 15 grade afară, dar nu sunt în niciun caz, mai ales cu vântul ăsta, nu are cum, am înghețat.